Numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duhamin, Mucenicul tău, Doamne, mamant, într-o nevoința sa, cu nuna nistricăciunea dobândit de la tine, Dumnezeul nostru, că având puterea ta pe chinuitoare am vins, zdrobita și ale demonilor neputincioase îndrăzniri, pentru găciunile lui mântuiește sufletele noastre, Hristoase Dumnezeule pe faraon cel ce se purta în căruță la cufundat-o iagul Moise, cel ce a făcut minuni oarecând în chipul crucii lovind apa și despărțind marea, iar cel ce fugea pe destru l-a mântuit pe Israel, cel ce cânta cântare lui Dumnezeu. Sfinte Mucenice Mamant, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! având acum sălășluirea ta în ceruri ca unul ce te-ai arătat preales mucenic și fiind plin de strălucirea cea cu trei lumini prea lăudate, de dumnezească lumină pe cei ce cinstesc pe pământ, cinstită și purtătoare de lumină ziua săvârșirii tale. Cuvântul cel ce a știut mai înainte bunul neam și tot cugetul tău, sfinte mamant, din scute ce te-au umplut de înțelepciune și te a împodobit cu multe feluri de bunătăți mucenice, purtătorile de chinuri prea lăudate. Sfinte mucenice, mamant, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Părinții tăi pentru credință, suferind prigoană și închisoare până la moarte, toate le-au răbdat pentru dumnezeieștele porunci și te-au odrăslit pe tine, stricătorul mulțimii zeilor. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, minește-ne pe noi. Prea mărite lucruri s-au grăit în neamurile neamurilor despre tine, ceea ce ai încăput în pântece pe Dumnezeu cuvântul și ai rămas curată născătoare de Dumnezeu Maria. Pentru aceea toste te cinstim pe tine, ceea ce după Dumnezeu ești folositoare nouă. Doamne, cel ce ai făcut cele de deasupra crugului ceresc și ai zidit biserica, tu pe mine mă întărește în dragoste, că tu ești marginea doririlor și întărirea credincioșilor le iubitorile de oameni. Sfinte mucenice, mama, întroagă-te lui Dumnezeu pentru noi ca pe o stea luminoasă a pus Hristos la înălțime bisericii pe păt pătimitorul său, Sfântul Mamant, luminând toată lumea cu luminările strădu străduirilor și a minunilor sale. Sfinte Mucenice Mamant, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, suindu-te în muntele cunoștințe cele adevărate și luminându-ți-se cugetul prin curăția sufletului Mucenice, firea cea necuvântătoare spre laudă cuvântătoare cu Dumnezeu și poruncea îndemnată. Sfinte Mucenice Mama, întoarcă lui Dumnezeu pentru noi. N-am putut să se apropie de tine cei fără de lege care căutau să te prindă, ci sus de bunăvoia ta, urmând stăpânului, ai mers spre pati, încă și frumos și împodobit la față fiind. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miliește-ne pe noi. Cel ce a întins cerul ca un cort și Ține toate marginile lumii din fire Dumnezeu fiind prea curată, a fost cuprins în brațele tale trupești și te-a arătat pe tine întărire tuturor credincioșilor. Tu ești tărirea mea, Doamne, Tu ești puterea mea, Tu Dumnezeul meu, Tu bucuria mea, Tu cel ce nu ai lăsat sânurile părintești și ai cercetat sărăcia noastră. Pentru aceasta, cu prorocul avacum, strică către tine slav slavă puterii tale, iubitorile de oameni. Sfinte Mucenice Mamant, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! De bună voie a alergat către mucenicii cu vitejie bărbătească, având ajutor pe Hristos, cel ce ți-a întărit neputința cu putere dumnezească și te-a făcut mărturisitor al patimilor lui și părtaș luminii celei de sus. Sfinte mucenice mamant, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Fiara sălbatică ce călătorea împreună cu tine ca un ajutor de la Dumnezeu rânduit se supunea ție celui ce pentru dumnezească dragoste ai supus patimile cele necuvântătoare și te-ai arătat frumos cu prea înțeleaptă socoteală, biruind dobitocia vrășmașului. Sfinte mucenice mamant, roagă de lui Dumnezeu pentru noi! Tu ai stat înaintea întrebărilor celor de judecată, glăsuind pe fața întruparea cuvântului și vestejind trufia credinței, pe toți ai învățat fără încetare să cânte slavă puterii tale iubitorilor de oameni. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, mulește-ne pe noi. Prin nașterea ta din zemislirea cea mai presus de fire s-a deslegat vina durerilor și firea pământenilor, s-a izbăvit de izbânda de a blestemului, născătoare de Dumnezeu, cu totul fără de prihană. Prin tine s-au deschis cele de sus, nouă celor de jos, și îngerii dănțuiesc împreună cu oamenii. Pentru ce mai le păda de la fața ta, cel ce ești lumina neapusă, și m-a acoperit întunericul cel străin pe mine, ticălosul? Te rog, întoarce-mă și la lumina poruncilor tale îndreptează căile mele. Sfinte mucenice, mamant, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Sfântul mamant cel mărit nici de cum nu se îngrija de chinurile trupului, ci socotea ca o lepădare a grăsimii cele stricăcioase rănile, iar zdruncinările ca o dezbrăcare de hainele o sândirii. Pentru aceea a primit podaba stricăciunii. Sfinte Mucenice mamant, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. impunse fiindu-ți coastele, Laudă de mulțumită cântai ziditorului tău prea fericite și ai auzit glas din cer întărindu-ți mai mult cugetul către Dumnezeu și ușurându-ți greutatea ostenelilor. Sfinte mucenice mamant, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Fiind în temniță, ți s-a trimis prin chip de porumbel hrană cerească, pătimitorule, fericite ca unuia ce prin multă chinuire ai trecut hotarele stricăciunii. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, minește-ne pe noi! prin Dumnezească întrupare cea din tine, Fecioară, pricină, te-ai făcut în păcării noastre către stăpânul tuturor, că ce ai născut pe cel ce mai înainte de soare s-a născut din tată, care a unit firea omenească cu cea Dumnezeirii și a anunțat-o la scaunul măririi. Curățește-mă, Mântuitorule, că multe sunt fără de legile mele și te rog, ridică-mă dintr-un adâncul răutăților, căci către tine am strigat, și mă auzi, Dumnezeul mântuirii mele. Sfinte Mucenice, Mama, înroagă-te lui Dumnezeu pentru noi. De râvna acea către Dumnezeu, înfierbântându-te prea sfințite, nici de cum nu te-ai de focul care ardea, curindu te cu ploia Dumnezească din cer, pătimitorile le prea, prea vitează. Sfinte Mucenice, Mama, înroagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cel ce ai prefăcut cuptorul în rouă, Celor trei tineri de față, te-a răpit pe tine din văpaie, cu getătorile de Dumnezeu fericite și luminat mai tare decât focul te-a făcut. Sfinte mucenice, mamant, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Care te ai foarte tare, suferind mari nevoințe, cel ce ești pătimitor, minunat într-un mucenici. Pentru aceasta, Mântuitorul te-a învrănicit de răsplătiri foarte mari, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miliește-ne pe noi. Prin Dumnezească, nașterea ta prea curată. Ne-am făcut părtași firii celei dumnezeiești și în Hristos am câștigat moștenire cerească împreună cu cetele îngerilor, noi cei ce te lăudăm pe tine. Cu toiagul care ți s-a dat de la Dumnezeu Sfinte, păstorește poporul tău la pășunea aducătoare de viață, iar fiarele cele nevăzute și sălbatice, sfărâmele sub picioarele celor ce te laudă pe tine, că toți cei ce suntem în primejdii te avem pe tine, Sfinte Mamant, pătimitor, părtinitor fierbinte de lui Dumnezeu, focul s-a rușinat în Babilon oarecând, pentru aceasta tinerii în cuptor cu bucurie, ca într-o grădină verde săltând au cântat, Binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri, Sfinte Mucenice Mamant, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Ca o cămară de mire ți s-a făcut ție cuptorul focului, că în multe zile fiind în el încins, nu te-ai vătămat. Pentru aceea, către ziditorul tău ai strigat, binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. Sfinte Mucenice Mamant, roagă-te lui Dumnezeu pentru voi! Îngeri într ajutor și împreună dănțuitori și părtași cântărilor celor negrăite ai avut, mucenice, în mijlocul văpăii cu care împreună strigai stăpânului tuturor, binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. Sfinte mucenice, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, ca un mire cu adevărat foarte frumos din cămar, ca un trandafir nevestejit a ieșit fericitul mamant din cuptorul focului, pe cei fără de minte arzându-i, iar pe credincioși luminându-i să strige, Binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri! Sfântă născătoare de Dumnezeu, minește-ne pe noi! Iată acum se împlinește graiul cel mai dinainte al grăitorului de Dumnezeu Fecioară, că ai purtat în pântece pe Dumnezeu cuvântul și ai născut pe dătătorul de viață, căruia toți îi strigăm, binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. De șapte ori, chinuitorul, caldeilor ars nebunește cuptorul pentru cinstitorii de Dumnezeu, dar văzându-i pe aceștia de o putere mai mare mântuiți, făcătorul și mântuitorul i-a strigat, tineri binecuvântați-l, preoți lăudați-l, popoare prea l într-un toți vecii. Sfinte mucenice mamant, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Ca și Daniel, gurile fiarelor le-ai stupat fericite cu chemarea numel, numelui stăpânului. Pe șarpele cel veninos l-ai omorât și pe eretice rușinați, și ca un biruitor locuiești cu bucurie în ceruri, cântând preoți binecuvântați, popoare prea înălțați pe Hristos în vechi. Sfinte mucinice mamant, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Când cei fără de lege slujitoare idolilor de piatră, fiind orbiți la suflet, te împroșcau cu pietre pe tine fericite, tu îndreptându-ți ochiul sufletului tău cel viteaz și nebirit către Hristos, piatra cea nesfărămată cu o sârdie când ai, preoți binecuvântați, popoare prea pe Hristos în veci. Sfinte muncenice mamant, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, dătătorul de nevoință, întinzându-ți cununa de sus ca un biruitor și ca uneia ce să săvârșit lupta cea bună prea fericite, te stric pe tine ca să-ți faci către el călătoria cea cinstită și dulce. Tu cel ce cânți cu o sârdie, preoți binecuvântați, popoare prea înălțați pe Hristos într un toți vece. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, milește-ne pe noi. Mai presus de fire ai zămislit în pântece pe cel din tată fără de maică, rămânând fecioară, și după naștere prea curată, că nașterea lui Dumnezeu năiește firile într-un tine și se biruiesc hotarele firii, pentru aceea ca pe o singură care ai născut pe Dumnezeu cu adevărat născătoare de Dumnezeu te cântăm în vieci. Înspăimântată s-a de aceasta cerul și marginele pământului s-a luminat, că Dumnezeu s-a arătat oamenilor trupește și pântecele tău s a făcut mai desfătat decât cerurile, pentru aceea pe tine, născătoare de Dumnezeu, începătorile cetelor îngerești și o omenește mărim. Sfinte Mucenice, Mamant, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. tu ți-ai sufletul pentru Mântuitorul prea lăudate și către dânsul cu săr de -ai alergat, fiind luminat cu frumusețile sfintelor tale, străduiri și cu luptele cele minunate, mărite ostașurile, luminătorile al lumii și podaba bisericii. Sfinte Mucenice Mamant, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Unindu-te cu îngerii, având viețuire îngerească pe pământ și cu dâns și cânt, laudă de bucurie cântarea cea sfântă a treimii, Sfinte Mamant prealăudată, cel ce își prinde mărire neschimbată, cu Dumnezești-le împărtășiri, Sfinte Mucenice Mamant, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! ca unul ce ai îndrăzneală către Dumnezeu, pomenește prea fericite pe cei ce săvârșesc cu bucurie această dumnezească prăznuire a ta și cinstită și sfântă a ta străduire cu credință curată și ne ferește pe noi mucenice de valurile și de primești și de supărări. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miliește-ne pe noi! Cine a auzit vreodată pe pământ de maica născătoarei de fiu spitită de bărbat, ca și cel ce s-a născut să fie Dumnezeu fără de început și de o ființă cu tatăl cel mai dinainte fără de început, iar din maică să fie născut mai presus de fire, o minune străină, o dumnezească împărtășire prin care noi ne-am împărtășit cu Dumnezeu. Fiind tu cinstit al dreptei credințe, te a arătat risipitor al necredinței, cu puterea Duhului, Sfinte Mamant, prea laudate, că în priveliște ai înfruntat înșelăciunea idolilor și cu bună îndrăznire ai propovăduit lauda prea Sfintei Treim, pentru aceasta fiind dat fiarelor, pe balaurul fiara cea încăpătoare de răutate, ai omorât Pentru aceea strigând către tine, roagă-te lui Hristos Dumnezeu să dăruiască iertare de greșeli celor ce cu dragoste prăznesc sfântă pomenirea ta. Dumnezeesc cort te-ai făcut cuvântului, însă ți prea curată, Maică Fecioară, cu curăția întrecând pe îngeri. Curățește-mă, dar, cu rugăciunile tale, cu apele cele dumnezești, pe mine care, mai mult decât toți m-am spurcat cu păcatele trupului, dând mi prea curată mare milă. Melușeau acea neispitită de nuntă, fecioară, maica cuvântului, cea fără prihană, văzând pe cruce spânzurat pe cel ce au odrăslit din pântecele ei fără dureri, ca o maică tânguindu-se striga, Vai mie, fiul meu, cum pătimești, vrând să mântuiești pe om din patimi necinstite. În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.